vedem și noi pe cineva să-mi facă o poză la toți trei. Pentru că intru în beci. N-am știut că merge Sania pe aici. Merge, nu. Să o luăm în altă zi. De Sania unde? La sas. La sas. Ce roșie, nu vreau. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ce? Topește zăpadă. Hai să te tragi pe viață. Ha, uite, e un de la mare de gheață. Ha. Carolele, ca așa. Sus! Tragi geaca! Da, tu la sfârșit, dă-te și tu mai din spate să-și facă vânt. Dă-te mai din spate. Da, dă-i drumul de mână. Hai, David! Ups! Ups! V-ați dat, te-ai dat și tu când s-a dat și ei? Hai, acum dă-te, mai în spate. Pe gheață, mami! Hai!
vrea să dea și tati pe gheață. Dă-te! Dă-te de pe pârtie! Hai că vine tata meu! Gata! Zipam una! Zipam una! Zi, hai la zăpadă, Muna! Hai la zăpadă, Muna! Hai, uite! Dă-i un pup din zăpadă! Mă! Dă un pupi din zăpadă! Muna! Muna! Nenei! Muna! Nenei! Cum te cheamă? Au! Vezi că te întrebau o dată. Zic, David, nu are. Atunci, hai! Hai să mergem în parc, după aia târziu. Puteți să te ascunzi undeva, să fugi de mine și atunci să te lovesc cu ceva de dacă te-a lovit cumva, te să fugi foarte tare. Fugi! Nu mai uite pe mine! Nu mai te lovesc! Du-te să fugi! Aluneci? Acolo este gheață! Ai grijă. Dar nu vă fugi pe acolo! Domnul!